Ce-ai făcut, Marine? Dar ce are în el? Sau de ceva? Burete. Burete. Și da, ăla e tare. Ce burete e? Nu știi? Îmi vine multă. Mă dar rășet un pic. A? Dar rășet un pic. Nu, dar nu mă doare când Nu te doare? Ia mai dă-i. dau una, știu ce dau ăsta. Păi nu e bine, dă-i cu pumnul. Așa. Așa dă-i. Dar vine Așa, Marine. vine nafta și nafta. Dar trebuie... Mă ce? Mai dă mă. Dacă dau, am venit în cap. Se mai întâmplă. Da, mă, se întâmplă cu boxul. Ăștia sunt boxul. Acum apăr mai bun. Eu tot apăr cu bun. Dar nu ți-a rușe. Dar la tine cum ți-a făcut? Așa. Așa se face și la mine. Da, pe tine ți doare? Da. Țipă-mi. Tot face. Da, ce cât? Sărma? Da.